Salutare tuturor, bine v-am găsit la un nou episod de pe acest canal. Astăzi vreau să fac un mic anunț. Știu că n-am mai postat de mult timp, n-am mai avut timp într-un fel. Și nici nu să mai postez, nu mă las de YouTube. Mi-am făcut alt canal, se numește Antonio Gaming 34. O să vă las un link în descriere pentru că acest canal nu se găsește foarte mult pe YouTube, adică foarte bine pe YouTube. Pentru că mai sunt multe canale cu numele Pro Extreme și colegii mei, dacă vreau să se aboneze sau ceva, zic, abonați-vă și gen, nu te găsesc. Și da. Încerc să le termin din daunelor, n-am numerele lor. Și mai aveți și link-ul în descriere la un canal super șmecher, face și el o treabă destul de bună. Se numește Rareș Gaming 34. Antonio Gaming 34, Rareș Gaming 34. Da. E un prieten foarte bun cu mine și da, face o treabă destul de bună. Link și de la canalul lui în descriere. Poate, dacă nu știu. Dacă nu, căutați el Rareș Gaming 34, are poză cu un Lamborghini Huracan. Verde ceva, da, ceva gen, da, verde. Și tocmai ți-am deschis o sticlă și mi-am vărsat apa pe mine. În fine. Și dacă nu vi las link în descriere, o să fie link în descriere la primul episod de pe canalul acela de pe Antonio Gaming 34. Ok, cam atât și cu episodul acesta. Noi ne vedem pe celălalt canal, deci pa, pa!